Veniți alături de ei în ringul de dans. Cuplurile îndrăgostite. Curaj, curaj aici lângă ei. Vreau să simt căldura ta când noaptea va veni. Doar stelele să știe că ai sosit. Părul tău va fi arul de rouă în zone zi. Și aș vrea să spun bine ai venit. Și mi-e foarte dor, tare dor de ei. Dragilor, Orchestra Continentală de la Suceava urează mirilor în mod oficial Casă de Piatră să vă dea bunul Dumnezeu tot ce e mai bun pe planeta asta, să aveți copii frumoși și nu în ultimul rând noaptea asta să fie de vis pentru voi. Să-mi spun, însă ochii tăi se vor pierde în noapte, lăsându-mă pe mine în urma lor. Știu că ochii tăi vor fi două șoate și mi-e foarte dor. Lăsându-mă pe mine în urma lor. Știu că ochii tăi vor fi două șoapte și mi-e foarte dor. Mi-e tare dor de Așa, dragilor, să-i felicitați că merită din plin și împreună mirii, Orchestra Continentală vă roagă să ne acompaniați la dans. Este atât loc pentru toată lumea. Da, cu drag vă poftă să fiecare alături.